Hey yo! Bine v-am găsit la un nou episod din Slime Rancher. Hai să continuăm. După cum știți, în videoclipul trecut am făcut niște upgrade-uri și am pus ceva la plantat, acolo în The Docks, unde am cumpărat acolo unde e apa. Și eu să iau aceste slime-uri și am să le pun acolo, fiindcă mi se pare mult mai fain, mult mai eficient și acolo o să salvez niște spațiu pentru ceva. Văd că faceți plorturi, asta e bine. Nu. Tot ce mă interesează este să faceți plorturi, sunteți fericiți, exact, atâta mă interesează. Dacă sunteți fericiți, e totul bine. E ora 17, deci ar trebui să dormim. Hai să vedem dacă s-au făcut fructele care le-am pus. Să le dăm de mâncare, ok, din asta n-am nevoie deocamdată. O, da, hai. Veniți aici. Perfect. Hai să iau și astea. Să iau și mint mango, bineînțeles. A, bă, da, mai ușor nu se poate lua. Ok, hai să ducem aceste resurse la slime-urile noastre preferate. Poftiți, mâncărică! Așa, îmi pun până la 15 și aici o să las așa. Și astea sunt slime-urile. Ok, trebuie să fac o leacă de curat acolo, fiindcă nu mai țin... Hai să iau. Și cred că am să le depozitez până cresc la preț, fiindcă mi se pare mai eficient așa. Mai big brain. Ok, hai să... Au. Hai să le depozităm. După cum vedeți aici am aproape 300 din astea. Hai să le punem. Perfect. Mamă, s-a umplut iar înapoi. Ia da, ok, o să dureze puțin chestia asta. O să-mi iau foarte multă bubuială de aici. Lăsați-mă, mă, în pace. Bă! Of. Prostos mai sunt. Îmi place foarte mult culoarea la Vecpack, cum e. Acum. Așa albastru ăsta, așa mai închis, mai... Îți sare așa puțin în ochi. Hai să iau toate plorturile. Da, fix 51, bro. Și mai și pe jos. Hai să nu le iau doar alea pe care le pot ține. Ok, și astea sunt 49, perfect. Stai că mai e și una aici. Hai să le punem. Așa. Bine. Unde-i plortul ăla? Hai să-l pun acolo să le ia aspiratorul când am chef.
Eu? Mamă, dar cred că trebuie să fac alt storage. Aici am niște găini care nu le folosesc. Lagul, noi glumesc, nu. O să le dau, cred că, slime-urile alea Hunter. Și Tangle. Uite un plort. Poc. N-am ce faci cu el aici, cred că o să dau demolish, clar. Așa și... Poftiți niște găinușe. Ok, aici am din astea, trebuie să le iau. Și trebuie să le pun undeva, dar hai mai bine să ne culcăm înainte. Cred că e cel mai bine așa. Oși! Mamă, am pus apă. Ok, hai să ne culcăm. Ok, ce avem aici? Starman Hackers? Nu interesează, hihihi. Ok, iar Starmail. Ce? Stai, ce? There's another tour coming up and I have a feeling that this will be the one. So here am I, packing my bags and thinking of you. Maybe this is how I felt when you were leaving for your big adventure. Lots of excitement, lots of butterflies. Mă, ce? That day Beatrix took a moment to reflect. Stai, ce? She thought about Hobson and Tora and the adventure she had exploring the far range, but most of all she thought of Cassie and wondered where life would take her next. Stai, așa se termină? Am terminat jocul? No way! Stai, ce? Ăsta a fost ultimul episod? What? Stai, ce? Bă! Stai! Bro! Ce vrei să spui, bro, aici? Ce? Nu înțeleg. Te rog, Așa se termină? Atât? Nici n-a realizat, nici nu mi-au zis de înainte că am terminat jocul, că n-am mai făcut nimic de o grămadă de timp. Bro, how? Bro! Bro, ce trist! Uite, nava spațială aia noastră. Bro, nu vine să cred, nu, way, ăsta e finalul seriei, sezonul 2, serios, așa se termină? Așa repede? Bro! Bro, what the fuck? Am terminat jocul. No way. Efectiv am terminat jocul. Bro! Ce trist! Nu, ce s-a întâmplat cu Backpack? 1000 light years away, performed by... Bro! No way, așa s-a terminat? For every pioneer on every new frontier, be brave, be bold, and stay wiggly. Bro! Stai să-mi pun.
The adventure continues. Bro, what the fuck? Atât a fost Stai, unde sunt achievement-urile? Complete adventure mode and set out for what's next. What's next? Tu vrei să-mi zici că noi am completat jocul, adică tot ce facem acum e inutil? No fucking way, man. Ia, acum sunt curios ce sunt astea. All ranch. I know I left a bit of sorry taste from what I hear. Bro, are you serious? Are you fucking serious, bro? Bro, please tell me you're joking. What the fuck, bro? Tell me you're shitting me, man. No, fuck no, bro. Bro, fuck this shit. Cum adică? Deci nu mai are rost nimic să fac. Adică doar să experimentez în laboratorul ăsta, să zicem. Bro, ce trist. Ce trist. Nu-mi vin să cred. Ok. Am să mai fac niște chestii, poate. Range exchange offline. Hai să dormim puțin, poate să faci la apoi. Bro. Stai puțin. Că nici n-am procesat ce se întâmplă. New upgrade. A single spare slime key. In case you can't seem to find the last one. 25.000. Da, du-te, bă, folosesc eu. Bro. Victor Humphreys. Ia, ce vrei. Ok, pot să-ți dau unul din ăla. Și 2 din ăia. Bro, eu încă sunt foarte uimit. Bă, nu știu ce să zic de Slime Rancher 2. Full release se lansează full pe 23 septembrie, dar nu știu dacă îmi rulează calculatorul. Fuck, man, dar voi încerca clar. Vreau să văd ce e după. No way, bro. Băi, puțin trist. Mai ales când ai lucrat pentru ferma ta atât de mult cât ai ținut la slime-uri, cât ai vândut, cât ai făcut chestii, te-ai atașat, efectiv. N-ai cum. Și acum e rău să pleci așa. Da, n-am ce face cu astea. Dar hai să vedem dacă putem să-i vizităm lumea. Asta sunt curios, fiindcă asta aș vrea să fac acum. Dar no way, bro, că chiar așa se termină tot. Tot nu putem. What? Trebuie să facem 100.000 de... Hai să facem un ultim tur, zic eu. Al acestei frumoase ferme. Mă, pisicilor, îmi pare super rău că n-am avut grijă de voi. Trebuia să o fac. Dar m-am axat pe altceva. Ferma mea, îți mulțumesc că ai fost cu mine. Am pus aici tot felul de chestii, până și jucării.
Nu am venit să cred. Vă mulțumesc, găinile mele, fiindcă ați hrănit atât de multe suflete. Vă mulțumesc, Boom Slime-uri, chiar dacă n-am avut așa multă grijă de voi. Vă mulțumesc din plin. Ați fost prima mea sursă mare de bani. Iar voi, slime-urile mele preferate, vă mulțumesc din plin. Încă vă ador. Chiar după toată asta. Acum. Slime-uri de apă. Îmi cer scuze că n-am fost mereu activ. Ați fost preferații mei înainte, dar mi-am schimbat părerea. Da, deci cam așa se termină tot. Puțin trist, dar n-avem ce face. Nimic nu e etern, bineînțeles. Da. Cam atât a fost cu acest episod. A fost ultimul cu Slime Rancher și nu cred că voi mai posta un timp. Doar dacă cred că vreau să mă joc încă o dată. Dar până atunci vă zic să aveți o vacanță bună. Sau poate videoclipul ăsta nu e în vacanță. Cine știe, poate o să ne îndepărtăm puțin. Poate nu o să mai filmez așa de mult. Dar vă urez o zi frumoasă. Dați-mi, vă rog frumos, un like, un coment. Și dacă nu ați făcut-o deja, lăsați un subscribe. Pa, pa!